Fii rău. Fii rău. Prinde. Fii rău. Prinde. Nu lăsa gânganea. Hopa! Când îi văd cu rola gras, așa îmi ies să-l mușc. Ce ai găsit acolo? Nu lăsa. Nu lăsa să scape. Dar uite-te acum la fază, ca să-l filmez. Când arunc os și nu o lasă pe Sinfonia, o latră. Pune-ți aici. Blackie, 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 uite. Nu, Ce Sinfonia. Sinfonie și ea și tu, nu? Ce mai zici? Sinfonie, Sinfonie, hai. Sinfonie, hai. Nu lasă nimic. Știu că o să depui, nu-i